Deci dacă veniți astăzi la Butușani, în centrul vechi, cam asta găsiți. Și l-avem aici pe domnul cu trabantul. Te rog frumos să mai spui acum și pe celor de pe TikTok. Câte bucăți ai? 7 bucăți. Asta din ce ani? 91. Și remorcuța care e incredibil, e în aceeași culoare. Da, 88. Din 88. Și o remorcă specială pentru trabant. Ce culori mai e? Albastru, alb, bleu. Hai să vedem că ai niște vecini aici care au și roz. Ce înseamnă, Cosmin, mașinile astea pentru noi? Pentru noi înseamnă istorie vie. Este o mașină adevărată. Mecanică pură. Ia uitați aici. Vecinii din Suceava s-au întrecut pe ei. Ce frumușele! Deci din 90. Acum e ea dumneavoastră? Da. Și asta? Cât aveți? Doar astea două sau mai aveți? Aici două, dar super. Așa ați cumpărat-o? Nu, trebuie că ți-ai luat amândouă. Dumneavoastră ați făcut-o de capotabile? Nu cred așa ce. Bine, ea a fost omologat în 2007, registrul auto român din Baia Mare. La timpul ăla erau anumite reprezentanță, aveau dreptul să le omologheze pentru un inginer autorizat de ei. Ajungea dosarul de plești. Aveți copii? Aveți fete? Băieți? Și ei au vreun roz? Asta soția, pentru ea a făcut culoarea asta. Și se plimbă cu ea? Da, sigur. De unde sunteți? Cât vi s-a oferit pe cea de capătă? Nu, ok, dar cât vi s-a oferit? Nu cu cât vindeți, cât vi s-a oferit? Au fost oameni? Astea sunt interesați să le achiziționeze, dar astea ca să le dai, da, să faci o mică licitație. Anunț că vrei să le dai și aștept. Da. Super. Cealaltă de aici de când e? Din 64? Uitați-vă cum arată. E incredibil. Ce să-ți mai dorești? Activitate aici. Vorba lui Cosmin, mecanică pură. Asta e cu decapotat, dar acolo e. Haideți să vedeți ce minunății mai sunt pe aici. Trebuie să veniți în centrul nostru vechi. În centrul istoric, mâncați o pizza la Paul, la Paul's Pub, la Paul's Pizza și vedeți așa ceva. Aici dubița de la tipografia RIA. Mașina lui Scooby-Doo, cum se aude? Deci este din... proiectul domnului Viorel Hrițcu, Dumnezeu să-i ajute. Și detaliul interesant aici este a doua mașină de genul acesta din lume. El este de la tipografia RIA, este fiul domnului Hrițcu. Super barată. Ce scaune are! Sincer, nu știu. Dar ce tare. Cum? Joasă. Dar care dintre ele se mai fac? Absolut super. La mulți ani, Octav! La mulți ani, mulțumesc! Asta este din 87. Ce cotier aveam în spate! Doamne!
Avem sectorul Dacia acolo. O superbă 1300 matriculată în Botoșani, mai sunt din Iași și din Suceava. Din Vaslui, să vedeți acum ce mașină au adus din Vaslui. Fenomenal. 1980. Eu nici măcar nu eram născut atunci. Nu 1973. Wow. Vezi cum s-a păstrat cromul. Celebrele ceasuri din bord. Tot 77? 73, nu cred așa ceva. Uzinele automobile Pitești. Uzinele auto Pitești. 54 de cai putere în 73. Cromul este impecabil. Și e piele cu cotieră față-spate la Dacia. Wow! Deci arată superb, superb întreținut acest exemplar. Aoleu! Nu am văzut niciuna cu număr de Brașov, să știi. Deci cea din 73 până acum e cel mai bine întreținută. Și asta de aici la fel. Și are și tricolorul de atunci. Adică să fie totul. Din șapte. Vai, ce roșu. Iată. Ai vrea? Aici a fost îmbunătățită. Uite ce scaune, ce scaune. Asta e mai nouă. Deja e 78. Asta e mai scumpă, să știi. Din 75. A cui e mașina? E proprietarul aici? Eu. Dumneavoastră? Da. Din Suceava, văd. Da. Așa e originalul, culoarea banchetelor și a... Nu, nu, e făcut, e piele. Dar cum era? Tot aceeași culoare? Nu, nu, a fost negri, dar e piele făcut. Ah. Asta e piele, piele. Dumneavoastră de câți ani aveți? Cât am? De 3 ani. Arată superb, felicitări. Nu, dar am luat-o la cineva și da. Arată superb, superb. Câți bani ați investit în ea? Nu ne aude soția. Dacă vă spun că aproape 20.000 de euro. 20.000 de euro? Wow. Cromul e, așa era sau l-ați refăcut? Nu, asta e făcut la București. Refăcut. Bă, scurt, așa, mă să dau niște repede. Banile astea făcute la București. Așa. 1.000 de euro. 800. 2.000. Tapicerie 2.000. Scurt, așa, că au și pe noi, tot. Da. Cum? Deci munca mea n-am făcut. Da, dumneavoastră ați muncit? Da, eu am făcut. La mașină dumneavoastră? Eu. Deci ați restaurat-o dumneavoastră? Da, eu. Wow. Asta da performanță. Da. Cum vă numiți? Tipa. Și mai cum? Ionel Tipa. Și câți ani aveți? 39. Mulți înainte. Cât v-a luat să refaceți? Aproape 2 ani. Aproape. Oh, oh. Da, nu, doar nu lucrez în continuare. Am înțeles. Sunt timpii da, morți. Da, da. M-am dus la Botoșane și am sablat-o. Pune numai de formă, pe urmă de aici înapoi jos, aici te-au sablat, aici la
Botoșani, la intrare, în stânga, acolo, în capul zi. Dar arată superb. Da. Superb. Dacă ar fi să o vindeți, cât ați vinde? Da, nici nu m-am gândit. Oricum, fără 50.000 de euro, nu o dau. Wow. Da, dar ce, dar ea sunt mai scumpi. Superb. 900 de. Superb. E singura pe care o aveți? Sau mai aveți? Nu, am un Logan meu, e ce vie. Se compară? Putem? Da, ce, din 70 și ceva cu un Logan de acum? La suspensie mi-e bun. Vorbesc serios. Ai, te-a pus. S-a făcut, te-a pus, nu, s-a blat, făcut. Felicitări, felicitări. Mai sunt aici două modele. Unul din Botoșani, unul din Iași. De ce grijă are de el? De câți ani ai? De vara trecută. În spate așa era? Cotiera aia? Ai băgat bani până acum în ea? Nu, așa am luat. Am adus-o din Elveția vara trecută. A fost păstrată de vechiul proprietar. Și ești la plimbare cu ea sau? Da? Da? Ce mașină conduci? Ce mașină conduci tu zi de zi? BMW X5. Și cum e să urci într-o astfel de mașină? E mai confortabil asta. Mă stă mai bine cu asta decât cu... Ia să vedem și un număr de neamț. Să te bucuri de ea în continuare. Mulțumesc. Și număr are o apă. Așa o Skoda. Nu te-ai gândit să o dai după ce Bianca Drăgușanu a spus că n-are și cu tine că ai Skoda? De când o ai? Din 2008. 2008? 18. 18? Și cam câți bani ai băgat în ea? Fără să știi, soția nu ne aud. Ce mașină conduce zi de zi? Passat. Și cum e? Care e diferența? Ce are și spui că ai vrea să aibă și mașină de ziua de azi? Nu, e prea puternică Passatul. Eu nu sunt adept. Da, îmi place să mă joc de ea. Cu bine și atât. Ești din Botoșani, nu? Da. Motorul e aici? Poți să-l ridici puțin? Să știi că suntem live pe TikTok. Să vedem motorul în spate la Skoda. Uite motorul în Skoda. E model din anul? 71. Tu. La vopsea ai făcut ceva? Așa era sau? Ai îmbunătățit-o? Da, superb arată. Skoda cu motorul în spate. Absolut superb. Ce frumoasă este. Din 74.
Uitați ce scaune. Și volanul. Nu prea vrei să stai în spate mașina asta, dar în rest. Și o Vespa. Cine-i pasiunea se vede. E din 82. Sunt curios dacă e restaurată la Botoșani sau nu. Da, e cea de la Botoșani. Are la La Flowers și este restaurată la Botoșani. Salut, ziua bună, ziua bună! Îți iei, îți iei? Oh, mai e. Cu motor de Jaguar. Originale. Ce face? Mai avem ceva aici? Da. Un 4x4. Cat. Cat Bob. Care e cutia cu iubire? Cine o are? De câți ani o aveți? Aproape un an. Și cam câți bani ați băgat în ea? Ajung de 5.000, fără prețul mașinii cât a fost achiziție. 5.000 e doamna pe aici sau? Da, mai bine. Superbă. E din 97. Ce ai vrea să aibă și mașinile din ziua de azi? Ce are ea și ai vrea să aibă și mașinile din ziua de azi? Un proprietar să țină la ele. Tu, cum te numești? Daniel. Succes, spor. Mulțumesc, zi frumoasă. Arată superb. Mulțumesc. Poate vă era dor. E din 74. E decapotabil. Păi. Ce aro. Arată superb. Ce caușuc e fain. Unora probabil strânește amintiri. Hai, ia uitați-o și aici. Haideți că asta e rarisim, un hornet. Băiatul e din Vaslui și spune că e singurul hornet din țară. A venit pe roți până la Botoșani. Nu e pe platformă. E din 51. Da. 5.000 de... 5.000? Motor de 5.000 în 51. De 52 carburatorul? Deci copiii o știu din Cars. E David Hornet din Cars. Să știți. Absolut superb. Uitați-vă ce geamuri are. Hudson Hornet. Ce, la partea de crom ai făcut ceva? El e proprietarul? Așa era, așa e original? Ce, poți să deschizi, te rog, puțin, dacă vrei? Wow! Suntem pe TikTok, să știi. Cum arată?
De câte ori o scoți pe lună? Cam o dată pe lună. Depinde, acum pe timp de iarnă nu mai ies mașinile. Stau frumos în garaj, la primăvară de acum. Depinde de activități. Tu câți ani ai? 22. Și în viața de zi cu zi ce conduci? Un Audi A8. Ce ai vrea să aibă și mașinile din ziua de azi? Ce ți-a plăcut la ele și ai vrea să aibă și cele din ziua de azi? Ce ai vrea să aibă? Ce-ți place la mașina asta, care e din 51, și ai vrea să aibă și mașinile din ziua de azi? Spațiul ăsta. Spațiul? Adică unde mai găsești asemenea spațiu? Așa confort. Banchetele astea clasice, nu mai vezi așa ceva. Deci toată partea asta de crom așa e originală? Da. Nimic nu-i făcut, nimic nu-i modificat în mașină. Totul e original. Păstrate perfect. Să vede că nu o să... Mai sunt imperfecțiuni, nu mai sunt. Ai o mașină de 73 de ani, adică sunt interior. Arată superb, superb. Să te bucuri de ea. Da, mulțumesc mult. Când mai vedem noi un Hudson Hornet? Doamne, ce linie are. S-a adunat lumea la Hudson ca la pâinea caldă. E ceva rarisim. Păi ce fel de A8 are, dacă știi? Eu nu știu. Ia zine și de A8, ce A8 ai? Cineva scrie aici că nu ai orice fel de A8. W12. Da. Probabil cineva care te cunoaște. Da. E acolo. Cum te numești? Vlad. Și mai cum? Radu. Este Hudson Hornet din Cars. Dacă v-ați uitat la filmul la Cars, asta e mașina. Dar ce scaune n-au de asta? Ei, nu? Da, a fost un model. Salut. Nu cred că mai vedem în centru vechi o astfel de mașină prea curând. Din 51. Să ne uităm la... V-ar place să faceți o ședință foto cu mașina, nu? Eu îi spun de foto și el vrea să o cumpere. Da, exact. Ia ta? Deci uitați-vă cum e în interior. Dumnezeu! De când o aveți? De ce? Doar așa. Am mai multe. Cât? Asta am de anul ăsta, nu am de mult. Dar câte mai aveți? Mai ce... am vreo 4, uitați SL-ul de acolo. Așa. Și e 124 cu interior, 10-500 și exterior. Câți bani ați băgat în ea fără să știi soția? Aici ați spus, eu sunt pasionaj de off-road, eu am mașini de off-road mai deosebit, adică nu e. E cea mai prețioasă din colecție? Nu. Aș zice. Care ar fi? Și mai am un SEC 560, care iarăși e mai diferit, e mai special. Și se leu de acolo. Ce are, deci e din 77. 77. Ce are mașina asta și ați vrea să aibă și alte mașini din ziua de azi? Scurtă automată. Nu, din ziua de azi. Ce ați vrea să aibă și asta din ziua de azi? Păi sunt multe mașini din ziua de azi care nu au fază lungă, fază scurtă, cornering. Deci schimbă automat scurta cu lunga, soft close pe bagaj. În 77. Da. Și cât ca totul electric. Motor de 7000. 7000, da.
185 de cai parcă, sau 189. Da. Banchetă electrică? 1977. Ok. Lumini ambientale, absolut. Aici super. Are lumină și aici. E, da, că asta nu este o frumusețe. Pilot automat. Să știi că suntem live pe TikTok. Foarte frumos. Wow. Câți kilometri are? 97.000, 60.000 de mile, cam așa, vreo 97.000 de kilometri. Deci, acolo ai restaurat ceva în interior? Nu. Așa nu, e nu, așa este ea. De asta se vede aici, are o fisură pe portieră. Wow, cum arată. Ce plafonul ușu. Și aici e lemn, lemn. Da. Foarte spațioasă. Mașina asta înțelegi filmele americane. Manchetele astea, da, da, ce da, stăteau? Da, da. Trei locuri în față, trei locuri în spate. Trei locuri în față. Da. Și lângă un Hornet, da, din 51. Climă. Incredibil, e incredibil. Asta e fisura de care spuneți? Da, da, da. Și asta e singurul defect care e așa vizibil. Mai fi și altele, dar ăsta e cel mai... Nu ați auzit din țară sau din afară? Da, da. Încă nici nu mi-a trecut pe mine. E de la un prieten care s-a lăsat de el. E incredibil cum arată. E a noastră mașina? Da, da. Super frumoasă. Mulțumesc. Ia, și aici, te rog să ne spui și nouă, ce este aici? Scrie 120-110. Unghiul de inclinație al mașinii. Și scrie asta acolo. Da. Când mai vedem noi acum așa ceva? Cornering. O buzină întreagă. Mulțumim că ați venit. Mulțumim că ați venit. E ceva. Pe roți ați venit? Mașinile mele sunt funcționale pe roți, oricând, la orice oră merg oriunde cu ele. Nu, dar ele stau sau numai pentru expoziție sau circulă cu ele? Se circulă cu ele, bun, nu ca pe o mașină de zi cu zi, dar... Asta e problema, că e încreținută, dacă una că se circulă și una se... Da. Am venit de la Iași cu ele. Da. Pe roți, toate. Da. Hai să decapotăm și ăla, hai scoate și SL-ul la vânzare. Portiera? Ce? Lasă! Când mai vedem alăturarea asta? Când mai vedem alăturarea asta? Hai să decapotăm. Ce aveți dumneavoastră? Ce ați venit de la Ștefănești? Am venit cu un Mercedes E-Coupé din 92 și cu acest Harley super. De câți ani Harley? Eu l-am de câteva luni de zile, din vară l-am, dar posesorul dinainte l-are de vreo 7 ani și nu l-a folosit. E restaurat complet. Din 96. Și câți bani ai băgat în ea, fără să știe soția?
soția lui, că l-am luat gata restaurat. De asta la mine nu au mai fost discuțiile. Doar la Mercedes la mine au fost discuțiile cu soția. Le-am lăsat în fața blocului până s-a obișnuit soția și mi-a zis că dacă tu l-ai cumpărat, ia și-l repară. Și de atunci ne bucurăm de el. Și aici l-avem pe domnul Martiniuc. Dacă mergeți în Săveni, are și magazin, are și hotel, are și restaurant. Și servici. Și și la noi în Botoșani are uzina electrică. Domnul a cumpărat-o. Toate clădirile sale, nu numai uzina sale. Toate clădirile de acolo? Așa, de la bulevard, toate alea sale. Și fostul sediu înalt, cel, clădirea alea înaltă? Noi, fără alea, alea noi. Alea de la bulevard, toate. Așteptăm să faceți ceva frumos acolo. Facem un complex. Unde să meargă așa ceva pus la interior? Asta merge oriunde. Din 82. Oh, era mai bun imediat. Hai să mergem la domnul din Iași. E urcat în curs schimbă ca stoc. E bun. Aceasta a stricat toată. Stai, pune el pe bord acum, că arată mai bine ăla. Că stoponele astea costă cu o mașină mică. Dar ai trimis pozele? Da. Îi dăm pe geamurile? Da, pe geamurile. Nu știu. Da, lasă. Ce înseamnă? Un B8 din... Seleu. Primul Seleu, mașina lui Bobby, din Dallas. Ce nebunie are aici? Un 3.8, un V8 în, de 3800, 200 de cai. Aici ca să verificați pe car vertical, dacă e? Da, da, da. Vede. La fel și asta are 200 și ceva de mii de kilometri. O mașină foarte... Ce zici? Care are priză la doamne? Cadillac-ul sau Mercedes? Depinde, depinde. Depinde de vârstă. Depinde de vârstă. Unii, Toni, de Ikea, de la... E la mașină? La mașină, da. Hai să vă arăt în interior. Ați văzut, o să vedeți multe W124. Sunt foarte multe în expoziție. Wow, dar și asta e. Da, foarte frumos. Salut! Să vedeți ce clipuri interesante vom face la domnul acolo, că are și el un atelier, un serviciu de restaurări. Va ieși ceva superb. Asta e tot original? Da. Nu cred așa ceva. Comandată în 93 pentru reprezentanța din Elveția, de la Mercedes. Timp de 4 ani și ceva au stat doar pe reprezentanți. Prima matriculare a mașinii este în 98. Iese pe drumuri și pleacă în Spania. Tot full electric, după cum se vede interior de E500. Complet. Scaune electrice, comenzi de pe portiere, spatele, în două locuri. Wow! Tot la fel, electric, tot. Asta din ce anul? 93. Trapă? Trapă, trapă, wow. Electrice.
Asta n-am mai văzut la mult nici acum. Dar ies clasurile. Au sau e 500 de. Probleme cu garniturile la... Nu, absolut. La trapă nimic. Mașinile merg pe roți, îți vine cârte, adică de la ea sau nu, pe roți, total. Asta este, aș putea spune, mașina mea aproape de zi cu zi. Ok. Cu ce vă ocupați în viața de zi cu zi atunci de mergeți cu... Da, zici și merg cu asta, adică eu sunt posesor de Lexus, RX. Adică eu sunt posesor de Lexus de foarte mulți ani, dar asta este o mașină care merge în orice moment și în orice minut. Wow! Să vedeți cum e înăuntru. Știți cum e înăuntru. Era mai sus mașina similară lui Bobby din Dallas. Da? Da. Noi știm că am văzut. Da. Copiii nu prea știu. Dar wow! E un interior total special. Cu tetierele electrice, cu... Exact ce are un S-Class în zilele noastre. Aceeași chestie are și mașina asta. Felicitări și mulțumim că ați venit. Cam am avut ce vedea. Da. Super. Îmi pare că n-am reușit să aduc și Seco la 560. E o mașină care... Întreabă la Orențiu Rătariu, preț? Nu sunt. Adică eu știu că orice pentru prețul corect se poate vinde, dar uite cum era un domn sus, o Dacia, l-am întrebat. Eu chiar vreau să mi-a chestionez o Dacia. Eu spus că au avut o ofertă de 15.000 de euro. Că și atunci mașinile astea cât ar trebui să dea? Sau Cadillac-ul care l-am la deal, sau Seleo, sau astea. Nu e nici așa. Unii chiar sar calul. Un superb, pic, da. Superb. Mulțumim mult. Plăcere, e? O zi bună. Oferă Loganul lui dacă dai diferență. Mercedes. Uite-te cum e în interior. Ai văzut cum e în interior? Cum are schimbătorul de viteze? Tetierele sunt electrice. Model sport, suspensie sport, Bilstein. Jante de 500, numai jantele sunt extrem scurte. Vezi cât Loganul nu domnul, care... Radu e, Radu e, vinzi Loganul și iei jantele de aici. Jantele de pe Evo 2. Și e 500. Superb, superb totul. Sigur, eu fiindcă mea. Am înțeles, da. Deci aici Mercedes-ul lui Bobby din... din Dallas. Deci cine mai și aduce aminte de Dallas? Deci, ăsta e Mercedes-ul lui Bobby din Dallas. Asta? Da. Unde ești? Unde ești? Da. Copiii nu știu Dallas, dar cine știe Dallas-ul ăsta e... În asta se plimba Bobby. E un Botoșani în centrul vechi, în centrul istoric. Retroparada. Dacă veniți aici, vedeți mașinile astea. Acolo e Uspenie, unde a fost botezat Mihai Eminescu. Deci noi dacă mergem la America cu 2000, asta este. Da, absolut. Nu e jeta, nu e. Iar aici e o combinație de rarisimă. O combinație rarisimă. Deci Cadillac Hudson Hornet. Și acest imperial, Chrysler imperial, chiar ceva unic. 1963.
Cosmin, mai jos este modelul în care, în care schimba Bobby din Dallas. Da? Da. Asta are, ia ce motor are, 6-7. Toare adevărat. Ceva ce nu trebuie să ratați, dacă sunteți din Botoșani, veniți cât încă mai sunt aici. Sunt oameni din Iași, din Neamț, din Vaslui, din Suceava. Veniți cu aceste super băciuni. Superbități. Ceva de vis. Să postez aici fragmente din discuțiile cu proprietarii acestor mașini, pentru că merită din plin. Zi faină să aveți și mai veniți prin Botoșani. Nu știu până la ce oră.